Da, și am revenit cu o scurtă pauză de publicitate. După cum spuneam, aici avem un Gigabyte G1 Gaming de la Nvidia GeForce GTX 1080 Ti, pentru că și este foarte scump, am dat 200 de miliarde pe an. Acum să încerc să deschid și cutia asta la altă, pentru că era altă cutie, dar se pare că scociul este prea puternic pentru mâinile mele fine. Așa că voi încerca să carambitez această cutie. Da, am găsit un punct slab și am să încerc așa. Se pare că am reușit ceva. Dar vai. Abia aștept să testez acest procesor, care de fapt este videocard, placă de video. Înțelegeți voi, oricum voi nu aveți destui bani să vă permiteți să vă cumpărați de astea cu 2000 de miliarde de euro. Dar vai, ați auzit vreodată sunetul ăsta? Nu, pentru că voi sunteți prea săraci ca să vă cumpărați vreodată ceva și să-l deschideți. Și aici avem GTX 1080. Deci aici puteți vedea GTX 1080 G1 Gaming, după cum vedeți. Avem Spectrum și tot felul de îmbunătățiri față de 1070, care este o placă video foarte de căcat, dar 1080-ul este puterea, mai ales pentru că este foarte scumpă și cu cât este mai scumpă, este mai bună. Așa mi-a zis un coleg din vara trecută, care am fost cu el la școală în vară, pentru că eu nu mă duc la școală când merg toți copiii obișnuiți, pentru că eu sunt mai special și îmi permit să plătesc o școală privată de vară. După cum spuneam, GeForce este placa mea favorită de bază de video. Nu m-a lăsat niciodată. Eu am avut multe plăci de acest fel. După cum vedeți, GTX 1080, aici frumos, 1080, e ready de jucat, cum puteți vedea, dar eu folosesc și la alte diferite programe să hăcuiesc NASA-ul, desigur. Ochiul acesta semnifică pacea integrală a lumii prin care ne vede ea jucând jocurile pe care nu le permitem și de aia le crăcuim. Aici putem citi, este OK Edition, adică overclock, pe care îi dai overclock și îți ia foc placa de bază, pentru că nu ai bani să-ți iei un cooler mai scump și mai performant. Aici avem Wind Force, care folosește forța vântului, iar alte plăci folosesc forța apei, dar este mai slabă, pentru că, după cum știm, așa cum piatra bate foarfeca, așa și vântul bate apa. Desigur, apa bate focul și focul bate pământul. Aici avem Spectrum, care nu știu ce naiba înseamnă. După cum vedem, cutia este dintr-un material foarte fin și foarte moale. Aici avem niște inscripții în chineză, la propriu, pentru că este în diferite limbi, pentru că doar cei din China își permit. Și eu, desigur, chiar dacă eu nu sunt chinez. Deci acest GeForce GTX, 2 secunde să vedem. Așa, uitați-vă puțin la fan până fac niște modificări.
adică nu modificări, dar nu s-a focalizat bine camera să se vadă că este 80. Așa, deci avem un GTX 1080, după cum se vede. Avem GPU-ul Gauntlet Sorting, care este o mână care ne ajută să instalăm placa. Spectrumul acesta am aflat că sunt culorile care sunt efectiv nefolositoare. Venim aici la niște săgeți care arată spre demnitatea plăcii video, cum ar fi puterea vântului. Și cam atât, pentru că nu... avem și HDMI, desigur, ca un monitor. Atâta deocamdată, nu vreau să o scot din pachet pentru că trebuie să o returnez înapoi, căci nu am bani să o plătesc.